modest, muncitor, băiat cu bun simț. Sigur că mai e nevoie și de un pic de răutate din aceea pozitivă, tupeul pozitiv care să-l ducă în față, în frunte. Da, e puțin supărat din câte văd pentru ratarea de la sol. Se întâmplă. Da, orice concurs. Bătălia se dă pentru locul 2. Așteptăm și noi să vedem cine urcă pe podium după Flavius Coții. Primul loc e deja stabilit. 14.400 a primit Flavius la paralele. Bucur, Cotuna, Bățagă, Berbecar luptă pentru celelalte poziții. Se pregătește podiumul. Și la echipe cred că este o luptă destul de strânsă pentru locul 2. Între Reșița, da, Lugoj și Bistrița 1. Vom vedea. A fost un concurs, să spunem, super strălucit, dar un concurs din care se pot învăța multe și să-l auzim pe Flavius Coții, campionul României 2010. Toată lumea rămâne pe scaune, acolo unde ați arbitrat. Vă mulțumesc tare mult. Brigada de la IREF. Florin Cărăbaș, colegul meu, este pregătit cu Flavius Coții. Eu și toți colegii am fost bine antrenați. Am tras toți pentru un loc cât mai fruntaș. Și în mare a fost și greu, dar a fost și un concurs reușit pentru mine. Ai câștigat relativ lejer în trecerea de astăzi. Da, practic a fost mai mult o verificare pentru mondiale. La mondiale va fi cu adevărat greu. Apropo de mondiale, ce speri de la competiția de la Rotterdam? În primul rând îmi doresc să am o evoluție cât mai constantă. Să fac 6 aparate fără să ratez. Iar după aceea, la aparatele care eu mi-am stabilit niște obiective, adică sol, cal și sărituri. Nu știu, vedem acolo. În ceea ce privește stadiul în care se află lotul României cu pregătirea, pentru mondiale ce ne poți spune? Zic eu că da, am făcut un pas înainte. Nu stăm nici extraordinar de bine, dar nu stăm nici rău. Mai avem un concurs de verificare în Elveția, mai avem după aceea 2 săptămâni de aranjat integralele și de făcut execuții mai bune, dar zic eu că suntem pe drumul cel bun. Mulțumim, Flavius Coții, campionul României pe anul 2010 la gimnastică. Urmează să revenim în câteva secunde, poate minute, împreună cu antrenorul coordonator Ioan Suciu. Nici prea, nici foarte, foarte. Cam asta am putea înțelege din ce a spus Flavius Coții. Situația legată de echipa României în acest moment. Accidentarea lui Marian Drăgulescu, chiar dacă e ușoară, ridică anumite semne de întrebare. Cosmin Iancu, cel care a comentat cu mine astăzi, și el are niște probleme medicale care, iată, l-au ținut deoparte de campionatul național. 2 oameni care puteau fi în echipa pentru mondiale sau care pot fi până la urmă în continuare. Coții însă o parte pozitivă la acest campionat național. De mult nu l-am văzut, să știi, evoluând așa la 6 aparate, fără probleme mari. Mai bine decât la internaționale, mi s-a părut acum Flavius Coții. Da, mai bine ca la internaționale. Noi am mai avut un concurs în Grecia, unde la fel Flavius a mers destul de bine. A început să fie constant la fiecare concurs. Asta nu poate decât să ne bucure pe toți. Pentru că este un om de bază în echipă, un om care face 6 aparate și care ajută foarte mult. Da, faptul că l-am văzut coborând fără probleme și de la bară e mare lucru. L-așteptăm și pe Marian Drăgulescu înapoi în sala de gimnastică. Are nevoie echipa României. Cred că e un moment delicat pentru antrenori, Cosmin, acum. E greu să aleagă 6 oameni. Vă reamintesc sistemul de la mondiale. 6 componenți într-o echipă, 5 concurează, 4 note
contează. Și îl văd pregătit pe colegul meu Florin Cărăbaș, l-are alături pe antrenorul coordonator Ioan Suciu, să vedem ce ne spune după acest concurs. Da, să vedem care sunt concluziile trase de antrenorul coordonator Ioan Suciu după acest concurs disputat aici la Reșița după această zi de vineri. Da, după părerea mea a fost o etapă de verificare bună pentru componenții lotului. Sigur, mai sunt câteva chestiuni de retușat până la campionatele mondiale. Avem săptămâna viitoare un triunghiular în Elveția, unde cred că vom definitiva echipa pentru campionatele mondiale și trebuie să subliniez faptul că este prima etapă de calificare pentru Jocurile Olimpice, ceea ce denotă că noi, la rândul nostru, trebuie să omogenizăm echipa, să avem o prezență cât de cât bună. Care a fost nivelul acestei competiții, în opinia dumneavoastră? Deci a fost un nivel de tranziție, un nivel bun, zic eu. Sigur, nu mă pot exprima acum în totalitate, trebuie să stăm să analizăm toate lucrurile. Mă bucură faptul că Flaviu Scoții a reușit să jucă toate aparatele până la capăt, să-și facă coborârile care sigur ne-au creat atât nouă cât și lui o mare problemă. Regret lipsa lui Marian Drăgulescu de la campionatele naționale. El acuză o mică problemă la călcâi. Sperăm să-l putem recupera și pe el. Ceilalți componenți ai lotului au avut o comportare meritorie, zic eu, și să vedem totuși ziua de duminică, unde vor fi finalele pe aparate și să putem să adunăm toate lucrurile, să vedem ce facem mai departe. Până la urmă, poate utilă această absență a lui Marian Drăgulescu în perspectiva mondialelor de la Rotterdam. Care este obiectivul României acolo, conturat acum în acest mijloc de septembrie? N-am înțeles ce e cu... Marian Drăgulescu utilă în sensul că, din punct de vedere medical, poate nu își agrava situația. Da, trebuie gândit foarte bine ce facem, pentru că scopul nostru este de a avea pe Marian valid. Trebuie să discutăm și cu domnul doctor care a sosit astăzi la Reșița și să vedem cum stau lucrurile din punct de vedere al sănătății, pentru că eu personal nu mă pot exprima în acest sens. Acum, în mijlocul de septembrie, care este obiectivul conturat pentru echipa României la Mondial de la Rotterdam? Ce anume? Care este obiectivul României pentru Mondialul de la Rotterdam? Deci, cum am spus și mai înainte, pentru noi obiectivul este de a ne califica în primele 24 de echipe, urmând ca anul viitor să accedem la primele 8 echipe care se vor califica direct la Jocurile Olimpice. Succes mult! Mulțumesc frumos! Atât de aici, pe parchetul sălii polivalente din Reșița, Alina are legătura. Da, urmează festivitatea de premiere. Scoții campion național. Într-adevăr, spunea Ioan Suciu că ne interesează calificarea la Jocurile Olimpice, care se va întâmpla însă în 2011 la mondialele de la Tokyo. Este o etapă intermediară, campionatul mondial de la Rotterdam, dar parcă nu putem să mergem la mondiale fără să avem speranțe la o medalie. Ne gândim la Drăgulescu, faptul că este dublu campion mondial în 2009. Scoții a urcat pe podium anul trecut la mondiale, anul acesta la europene. Deci sunt câteva vârfuri care ar trebui să atingă podiumul la mondialele din Olanda de peste o lună. Ai României, cei care ne-au bucurat de-a lungul anilor cu performanțe deosebite. O festivitate specială, sunt premiați câțiva oameni care au activat în gimnastica românească aici la Reșița. Academia Olimpică Română, prin filiala Caraș Severin, acordă câteva trofee. De aceea, Academia Olimpică foarte frumos organizat concursul și... Sincer, v-ați simțit ca acasă aici la Reșița? Da, noi am mai stat aici. Când am fost la lotul de juniori, am stat aici și la reîntoarcere a fost un sentiment de întoarcere acasă, cum s-ar spune. Ioan Schuster îl premiază pe Flaviu Scoții. Am fost mare sportiv, să înțelegi. Actual mare sportiv, Flaviu Scoții. O altă distincție cu una cu laur se îndreaptă spre un alt mare... Distincție, așa cum spune Doru Dinu Glăvan, se numește cununa de lauri. Al patrulea la Olimpiada de la
Atena, campion european, medaliat mondial. Ion Suciu va primi și el o distincție. Masculin. Profesorul Ioan Suciu. Cea mai bună clasare pentru gimnastica masculină din România în concursul individual olimpic la Atena a fost la o zecime de o medalie de a urca pe podium, după Paul Ham și doi gimnaști din Coreea. Kim Dae-un a fost unul dintre ei care l-a întrecut pe Ioan Suciu. Ioan Suciu, un gimnast complet, vicecampion mondial la cal, campion european, component de bază al echipei României în anii 2000. S-a retras în 2005, dacă bine mi-amintesc, după campionatul mondial de la Melbourne, acolo unde a luat argintul la cal. Un gimnast complet. Mai avem puțin din această transmisiune. Flaviu Scoții câștigă titlul național. Îți mulțumesc mult, Cosmin, pentru ajutorul dat și nu vreau să închei până nu-ți spun la mulți ani, pentru că mâine e ziua ta. Îți doresc în primul rând multă sănătate ca să te poți întoarce cât mai repede la antrenamente. Și chiar dacă nu prinzi campionatul mondial, să nu-ți pară rău, că și anul viitor mai sunt mondiale, iar ținta ta trebuie să fie Jocurile Olimpice, cea mai importantă competiție la care poate, cred, participa un sportiv. Îți mulțumesc încă o dată și la mulți ani. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, e premiat și Marian Drăgulescu, cel mai medaliat sportiv român la campionatele mondiale, de 7 ori campion mondial. Îi lipsește aurul olimpic, are celelalte medalii olimpice în palmares. Vrea să meargă până la Londra. Îi dorim să se însănătoșească grabnic și să urce pe podium la Londra. Avem și clasamentul spre bucuria lui Cosmin. Marius Berbecar este al doilea în România după Coții, Cristian Bățagă al treilea. La echipe a câștigat Dinamo, cum era de așteptat, detașat, nici nu mai spunem punctajul, pe locul al doilea Reșița, nu? Dacă văd bine. Pe locul 2 este Bistrița. Nu, Bistrița, da, Bistrița 1, pe locul 3 Reșița. Asta a fost prima zi a campionatelor naționale de aici, de la Reșița. Mâine, nu uitați, pe TVR2 și pe TVR Timișoara, de la ora 14, concursul feminin. Se reîntorc în gimnastică după 5 ani de absență. Mariana Bitang și Octavian Belu la cârma lotului olimpic. Nu pierdeți așadar transmisiunea de pe TVR2 și TVR Timișoara. Mulțumim tuturor, o seară frumoasă. La revedere!